Vă salut, dragilor, suntem la garaj. Mai avem în lucru un B6, un Seat cu ceva probleme la pornire, însă astăzi facem, să spunem așa, un update. Cu siguranță știți ambientalul vechi, cel cu fibră, este vorba de un T6, Volkswagen T6. Cel cu fibră, trecem la ambientalul nou, ca să-i spunem așa, noi îl folosim deja de aproximativ un an de zile. Așadar, acesta vine cu lumină în mâner, cu lumină în buzunar. Am ales să iluminăm buzunarul de sus. Lumina pe trim am lăsat-o să facă dinamică. Am alimentat-o de la o baterie. Luminile la picioare. Urmează să facem linia bordului. În spate am demontat și spunem noi că am terminat în spate ambientalul. Ce am făcut separat în spate, după cum știți, să folosim și luminile de la mâner, dar pe spate nu avem portiere. Aici cu ceva vreme am avut montate niște încărcătoare USB. Ce am făcut la T6 în spate? Am montat fibra ambientală pe linia trimului, ca să spunem așa, iar luminile din mâner și cea de la buzunar am pus ca lumina din mâner să-mi lumineze suportul de pahare, iar cea din buzunar va lumina picioarele pasagerilor. La fel și aici, după cum vedeți, va lumina suportul de pahare, iar în față va lumina buzunarul. Am folosit toate luminile. Urmează să montăm înapoi spatele, vedem cu ce putem să tragem și în partea dreaptă. Urmând să scoatem și ambientalul vechi de la picioare, să-l punem pe cel nou. Uitați și portiera la șofer. Încheiem lucrarea cu lumina de la trim. Navigația tot de noi a fost pusă, display-ul din plafon tot de noi a fost montat. Mai avem puțin de lucru, mai avem de finalizat și farurile, lupă cu xenon, daylight. Uitați aici ce frumos se aprinde. O bandă LED ce duce spre far cu semnalizare dinamică. Mai avem să terminăm și farul acesta de capsat. După care încheiem mașina, sunăm clientul și anunțăm că este gata. Până la următorul video, sunt Mihai de la garaj și vă salut!